știi că stai jos și gândești spre ce lucruri alegi. Crezi că nu știi, crezi că nu știi câte lacrimi s-au pus, câte durere stâns în inima ta. Crezi că nu știi că stai jos și gândești spre ce lucruri alegi. Crezi că nu știi. Hai mai luptă-te puțin, în curând al tău suspin va fi șters pe deplin. Jocul tău amar și greu îl va lua Dumnezeu. Vei scăpa de tot ce-i rău. Hai mai luptă-te puțin, în curând al tău suspin va fi șters pe deplin. Jocul tău amar și greu îl va lua Dumnezeu. Vei scăpa de tot ce-i rău. Sfânt ești, Doamne, în veci fi lăudat. Sfânt ești, Doamne, al nostru Împărat. Sfânt ești, Doamne, în veci fi lăudat. Numele Tău de Dumnezeu. Duhule Sfinte, umple viața mea, umple sufletul meu, umple ființa mea. Împreună, Duhule Sfinte, Duhule Sfinte, umple viața mea, umple sufletul meu, umple ființa mea. Toată prezență de mă, toată prezență de mă, umple ființa, umple toată prezență de mă, toată prezență de mă, umple ființa, Te rog, mai ține cerul deschis, Doamne. Mulțumim că până aici ne-ai vorbit, că ai ținut cerul deschis și ai trimit cuvânt, Doamne, peste noi. Dăm cuvintele cele mai potrivite în cele ce urmează. Apoi, Doamne, ocupă-te de trupurile noastre obosite. Mai așteptăm din îndurările Tale. Mai așteptăm, Doamne, să-ți mai arăți mâna față de noi. Mai așteptăm din nou în seara asta să ții mâinile Tale peste cortul acesta. Și dacă bolnavul e aici, te rog, ocupă-te de orice boală în seara asta.
ocupă-te de cei bolnavi, Doamne. Apoi mă rog, Duhule Sfinte, umple toate inimile goale, umple-le de apă vie, care vine de la Tine. Duhule Sfinte, binecuvântă doar cuvântul care până aici s-a vestit. Fă să rămână ca o sămânță în inimile noastre. Fă să rămână ca un rod să crească. Nu mâine, astăzi, oamenii să plece eliberați, bolnavii să plece tămăduiți, cei legați să plece dezlegați, cei trântiți la pământ să fie ridicați în numele Domnului. Și toată adunarea spune amin. Vă invit cu respect, cei ce aveți un loc, să-l reocupați. Iubiți frați și surori, după omul lui Dumnezeu, eu cred că eu n-aș mai trebui să completez nimic la ceea ce Domnul ne-a vorbit până aici. Am auzit atâtea cereri. Oamenii cer rugăciuni pentru diferite boli. Oamenii cer rugăciuni pentru diferite probleme care se luptă cu ele, cu care se luptă, fie boli trupești, fie că oamenii nu mai au pace, oamenilor le lipsesc pacea, oamenii au bani, cunosc oameni cu bani, la noi în Banat, în Timișoara, cunosc oameni cu financiar puternic, cunosc un om care când vorbea în mii de galbeni. Și pe străzile Timișorii, frate Ferma, pe străzile Timișorii avea unul din copiii lui, sufla în pungă, aurolac, și el cântărea mii de galbeni omul ăsta. Iubita adunare sfântă, care suntem adunați în seara asta aici, dacă Domnul dă o binecuvântare, o dă că vrea El să o dea. Mărit să fie Domnul! Când Dumnezeu dă o binecuvântare, iubita adunare, nu o dă cum o vrem noi, o dă cum vrea El. Mărit să fie numele Lui. Și dați-mi voie, cunoaștem toată Timișoara, tot județul Timiș cunoșteam, și uneori noi îi plângeam de milă tânărului aceluia. Mă aude adunarea? Îi plângeam de milă tânărului aceluia. A murit înghețat pe străzile Timișorii, într-o iarnă grea. L-am văzut în costum Ruben, în sicriu, pentru prima dată, spălat, îmbrăcat în sicriu, dar prea târziu. Iisus este Domnul. Mai zic o dată, Iisus este Domnul. Iisus este Domnul. Iubită adunare, cerem și cerem rugăciuni și primesc mii de mesaje cu fel și fel de cerințe. Boala de cancer face ravagii. Boala de depresie face ravagii. Oamenii au bani, dar nu au pace în familie. Oamenii au bani, dar nu au pace în familiară. Oamenii au bani și sunt sunați de bogați. Nu am somn, n-am pace. Ceva nu mă lasă să dorm. Mi-e frică că cineva îmi sparge casa. Mi-e frică că cineva mă atacă noaptea. Mă aude adunarea? Și-au pus cele mai performante camere, alarme. Au plătit
oameni care să sune și să vină imediat mascați. Dați-mi voie, cum păzește Dumnezeu, nimeni nu poate să păzească. Iisus Hristos este Domnul. Și mai zic o dată, Iisus Hristos este Domnul. Iisus Hristos este Domnul. Aleluia! Aleluia! Sunt slujitor al Bisericii Bethesda din Ghiroda. Am mai multe biserici care le slujesc și dați-mi voie, într-o împrejurare am văzut că poporul cumva și-a pierdut duhul de rugăciune și ne-am obișnuit să facem rugăciuni de astea. Pe primul loc lista de rugăciune și apoi amintim pe toți bolnavii. Am o echipă de bogați. Ruben, ăia vin doar după programul bisericii. Ăia sunt oamenii de rang care nu vor să se unească cu ăia săraci și vin după program. Ăia vin doar după prorocie. Și dacă Domnul le vorbește cumva de pocăință, nu-i bună prorocia, nu-i bun prorocul. A vrea să-i vorbească Dumnezeu numai de binecuvântări, numai de îndurări, numai de mâine puternică a lui Dumnezeu. Iisus Hristos este Domnul. Iisus Hristos este Domnul. Iubita adunare, cel mai bun proroc tu ești. Vreau să spun, uită-te la viața ta. Și dacă viața ta e o viață muldară, și dacă viața ta e departe de Dumnezeu, și dacă haina ta e mânjită, și dacă trăiești în mocirlă, în păcat, în fără de lege, să coboare un înger din ceruri și să spună că te-a văzut cu aripi, cu binecuvântări, dă-mi voie, anatema, Hristos are nevoie de oameni care să fie sinceri înaintea lui Dumnezeu. Toată adunarea spune în glorie lui Dumnezeu. Îmi dați voie să predic un adevăr în seara asta? Că noi vrem doar alții să se pocăiască. Vin oamenii, abia se mai târăsc pe lamvoanele noastre. Vin oameni care iau predici și le schimbă unii cu alții și vor ca adunarea să fie vindecată, poporul să fie eliberat. Dacă vindecă Domnul în seara asta, vindecă inimi sincere. Ține-mă o mână ridicată. Vino și în casa mea. Spune lui Dumnezeu să vină și în casa ta. Spune lui Dumnezeu să se atingă de copiii tăi. Să se atingă Domnul de casa ta. Să se atingă Domnul de depresia pe care o ai. De boala cu care te lupți. Nu de cancerul tău. Nu de diabetul tău. Nu de depresia de somnolență. Să se atingă Domnul de cancerul păcatului care ne ține departe de rugăciune, de apropiere de Dumnezeu. Hristos e aici. Simt că e aici. Și mai zic o dată, simt că e aici. Simt că e aici Iisus. Puterea Lui e aici. Și îndemnam biserica, frate Ferma, îndemnam biserica și spuneam, ne rugăm să ne trezească Domnul noaptea. Să ne rugăm. Și toată adunarea am început într-o rugăciune. Și toată biserica am îndemnat-o. Doamne, trezește-ne noaptea să ne rugăm. Și veneam de undeva din lucrarea Domnului spre dimineață. M-am pus în patul meu și nu mă lua somnul. De 19 ani sunt în cărucior, Ruben. Am dureri neuropatice, dureri groaznice. Mă trezesc cel puțin de 20 de ori pe noapte. Mă aude adunarea, mă învârt în pat, pe o parte și pe alta. Sunt dimineți că mă trezesc mai obosit decât m-am pus în pat. Și Dumnezeu îmi dă putere mâine să pot să merg mai departe. Crezi că Dumnezeu e aici? Te mai întreb o dată. Crezi că Dumnezeu e aici? Crezi că Dumnezeu e aici? Aleluia! Auziți-mă!
Mă rugam și mă trezesc din pat, mă întorc și pe o parte și pe alta și aveam dureri groasnice. Și o noapte, și a doua noapte, și a treia noapte eram în curte, în fața bisericii și spuneam, Doamne, dar de ce nu pot să dorm? Și în timp ce mă plimbam prin curte rugându-mă, de ce nu pot să dorm? Aud glasul Domnului prin Duhul Sfânt și spune, nu tu te-ai rugat să te trezești noaptea, să te rogi, roagă-te. Dacă pierdem bătălii, pierdem când i-am pierdut Duhul de rugăciune. Dacă a intrat lumea în adunările noastre, este că a modernizat lucrurile în adunările noastre. Iubita adunare, dacă pierdem bătălii cu tineretul, este că nu-i mai învățăm ce înseamnă rugăciunea. Pot vorbi deschis în seara asta. Aleluia! Mărit să fie Domnul! Iubita adunare, nopți la rând, nu mai aveam somn, mă trezea Domnul noaptea să mă rog, să mijlocesc, să mă învină Domnul încă o dată. Mărit să fie Domnul, împodobească-L gloria pe Domnul. Ucenicii erau la fel ca și noi, aveau rugăciuni de astea obișnuite și se rugau, Doamne vindecă, Doamne fă, Doamne iartă, Doamne eliberează. Într-o zi Hristos s-a ridicat în picioare. N-am citit nimic, nu am titlu de predică. În seara asta mă rog să vorbească El. Cine vrea să vorbească El? Să vorbească El! Să vorbească El! Și dacă va vorbi El, legații de aici, în seara asta vor pleca eliberați. Bolnavii vor pleca tămăduiți. Aleluia! Mărit să fie Domnul! Și ucenicii într-o împrejurare, permiteți-mi să o parafrazez, vedeau pe Domnul săvârșind minuni, învieri din morți, eliberări. Deodată dispărea Domnul și se uita unde-i Domnul. Aici era Domnul. Credeți că e aici Domnul? N-a venit să facă spectacol. Hristos, când a făcut lucrări, n-a așteptat ruben aplauze de la nimeni. Aleluia! E când a făcut lucrări. Aleluia! Când Domnul a făcut lucrări. Și ucenicii au văzut lucrările Domnului. Și de obejurare au văzut că rugăciunile lor sunt făcute așa, ca în galerie. Și Hristos n-are nevoie nici de poeți, nici de artiști, nici de rugăciuni așa poetice, nici de actori. Mă aude adunarea? Hristos are nevoie de oameni. Hristos are nevoie de slujitori. Hristos are nevoie de oameni în seara asta. Caut un om care să stea noaptea, să iese noaptea și să ridice mâini înaintea Domnului, să stea în spărtură, biserica să nu se prăbușească. Mărit să fie numele. Deodată l-au găsit pe Domnul la rugăciune. L-au găsit pe Domnul la rugăciune. Domnul avea obiceiul să se roage. Noaptea și-o petrecea în rugăciune și ziua Domnul provăduia, săvârșea minuni, învieri din morți. Mărit să fie Domnul! Iubita adunare, degeaba turnăm un de lemn dacă nu mai știm să ne rugăm. Auziți? Nu mai cheltuiți un de lemnul. Învățați să vă rugați. Învățați rugăciune. Mărit să fie Domnul! Iisus Hristos este Domnul. Și într-o prejurare ucenicii au zis Domnului, învățătorule,
să ne rugăm. Învață-ne să ne rugăm. Am vrea să știm să ne rugăm. Mărit să fie Domnul. Și Domnul îi învață să se roage. Și nu introduce amănunt. O zis Domnul, voi când vă rugați, rugați-vă, spuneți, Tatăl nostru care ești în ceruri, sfințească-se numele Tău, vii în împărăția Ta, facă-se voia Ta, precum în cer, așa și pe pământ. Iubita adunare, e bine. 10 ani la rând m-am certat cu Dumnezeu, Ruben. Și am zis, Doamne, de ce nu mă vindeci? Într-o zi Dumnezeu mi-a dat o lecție. Eram prin Lugoș. Eram căzut așa în deznădejde, în cârtire, în murmur. Și Domnul îmi spune, banii pe care ai în buzunar, du-te și cumpără mâncare de ei, du-te într-o familie unde eu te trimit. M-am dus undeva, am intrat undeva să cumpăr mâncare, m-am dus într-o familie de 10 copii, cu 10 copii. Sora era la capul unui pat, un frate pus pe un pat, paralizat și de mâini și de picioare. Doar ploapele le mai putea mișca la ochi. Era trântit acolo pe pat, 10 copii în jurul patului. Mă aude bine adunarea ce zic? Mă aude bine adunarea ce zic? Iisus e aici! Mărit să fie numele! Și auziți-mă, iubita adunare! Spune sora, frate Ivan, de 3 ani jumate, nimeni nu ne-a mai vizitat. Se fac 3 ani jumate de când nimeni nu mai vine să ne calce pragul. Am văzut pe omul ăla pe pat. În timp ce mă uitam la el și făceam o rugăciune, Duhul Sfânt îmi spune, te uiți la el, că el nu-și poate mișca mâinile? Zic, da, Doamne. Și spune, tu poți să te îmbraci singur. Tu poți să-ți speli obrazul singur. Tu poți. Tu poți să-ți duci lingura la gură singur. Omul ăsta de 18 ani, dacă cineva îi duce cana la gură, bea, și dacă nu, mă auzi? Am devenit popor nemulțumit înaintea lui Dumnezeu. Și am uitat să-i mulțumim lui Dumnezeu de valorile care le avem, că avem mâini și le putem mișca, că avem ochi și putem vedea. Mă aude adunarea? Iisus Hristos este Domnul! Iisus Hristos este Domnul! Am o fetiță, Dumnezeu m-a binecuvântat cu o fetiță, Ruben, și abia a început să facă Abigail primele pași. A început să umble. Și acum ar vrea să fie ținută de mână, să fugă. A început să fugă prin curte. Vine la mine și spune, tata, hai, cu alte cuvinte, hai, plimbă-mă. Mă uit la ea. Mă aude adunarea? Iisus e aici. Să ne o mână ridicată în seara asta. Nu-i cer nimic, te rog. Spune lui Dumnezeu, îți mulțumesc că în casa mea mai vii. Mulțumesc că în casa mea n-ai îngăduit boala. Mulțumesc că în cortul meu, Doamne, să aud cuvinte de mulțumire. Alo, regnat, alo, doșeremenia. În cortul meu, Doamne, se aud lacrimi, lacrimi de bucurie. Mulțumesc! Spune că îi mulțumesc că poți să-ți mai apleci genunchii. Nu mi-am propus să spun asta în seara asta, dar dă-mi voie să spun.
Vreau să predic despre câteva boli spirituale, pentru că nu astea au valoare. Am cârtit înaintea Domnului 10 ani la rând și am spus, de ce nu vindeci trupul ăsta bolnav? Și oamenii se uită la mine și spun, ăsta bolnavul se roagă pentru bolnav, mi-aud adunarea. Iisus Hristos este Domnul. Și oamenii cântăresc după ceea ce văd. Eram chemat la Lipova. E aici un tânăr care e martor. Eram chemat la Lipova, frate Ruben, îmi dați voie să fiu sincer cu voi și cu Dumnezeu. Adevărul că noi, ăștia care mai predicăm Evanghelia, am vrea numai mult popor să ne asculte. Și m-au chemat undeva în zona Lipovei. Era o bisericuță mică, îi numărai pe degete, știam că-s puțini. Și eu din mine am zis, să mă duc eu la ăștia acum să predic la 10 persoane. Lasă, meargă altul. Și vor suna frații, frate Mircea, avem nevoie, vino la noi. Chiar doriți avem să vii la noi. Și am zis, nu pot. Chemați pe altcineva. Mă aude adunarea. Noaptea, la patul meu, Domnul mi-a trimis un vis și nu vedeam femeia, dar auzeam glasul unei femei, frate Ferma, care plângea și striga, Doamne, trimite-l pe fratele Ivan să se roage pentru mine și boala mea va fi vindecată. Și eu și-n vis, eu din mine spuneam, lasă meargă altul. De ce eu? Și m-am trezit dimineața și am sunat pe frați și am zis, aveți predicator? Și chiar dacă aveți, eu tot vin, că m-a trimis Dumnezeu. Mă aude adunarea? Când te trimite Dumnezeu, nu te trimite să faci spectacol. Când te trimite Dumnezeu, te trimite să faci lucrări. Și lucrările nu se fac în numele tău, se fac în numele Lui. Aleluia! În numele Lui se fac lucrările. Îl simt aici pe Dumnezeu. Aleluia! Când m-am dus acolo erau vreo 15 persoane, mai mulți eram noi care am mers. Și am început să slujim și au lungit-o frații. Până la 12 noapte au lungit-o Ruben. Și am zis, acum am venit la ăștia și niciodată. Și căutam telefonul să le dau bloc. Bă, la ăștia îi dau bloc, nu mai vin la ei, am zis. Și au zis, în timp ce se termina seara de rugăciune, de pe ultima bancă se ridică un bărbat și spune, fraților, e aici soția mea, care are o boală la gură, viu e Domnul ce vă spun. Și poate frații de la Lipova mă urmăresc în seara asta. Gura ei, Ruben, era la ureche aici, paralizată, ochiul ei împins înăuntru, măxelarul era încleștat, nici nu putea vorbi. 3 copii pe lângă ea, toți mici. Mă aude adunarea și vine femeia aia, se prăbușește pe genunchi. O ung un de lemn, îmi torn un de lemn în palmă și ung obrazul bolnav și încep să mă rog. Și mă rog și în timp ce mă rugam, simțeam că mi se mișcă palma. Deschid ochii, măxelarul femeii se îndrepta la clipiala ochiului, că acolo era Dumnezeu. Credeți că Domnul e aici? Cine crede că Domnul e aici? Nu eu am vindecat-o. Hristos vindecă în seara asta. Hristos se eliberează în seara asta. Hristos dezleagă în seara asta. Hristos are puterea de eliberare. Falog navalio te prego menaie. Aleluia! Aleluia! Și mai zic o dată aleluia lui Dumnezeu.
Și încă o dată, aleluia lui Dumnezeu! Aleluia lui Dumnezeu! Aleluia! Psalmistul David spune prima boală pe care o are David, câteva boli spirituale. Aș vrea să le predic în seara asta scurt și vrea să ne rugăm. Boli spirituale, nu boli trumești, boli spirituale. Noi doar pentru astea de trup ne rugăm. Și mă rugam acolo în seara asta. De atâtea ori te-am chemat să-mi vindești boala. Dar în seara asta te rog, vindecă ce mai e bolnav spiritual în mine. Mă aude adunarea. În Psalmul 51 spune omului Dumnezeu, după ce păcătuiește, după ce a căzut în păcat, scrie Psalmul 51 și spune: nu mă lepăda. Spuneți cu toată adunarea: nu mă lepăda de la și nu lua de la mine. Dă-mi iarăși, dă-mi iarăși bucuria mântuirii mele. Mă aude adunarea? Aleluia! Omul ăsta nu se roagă pentru altceva. Cu alte cuvinte, are Duhul lui Dumnezeu. Mă auzi? Dar nu mai are bucurie. Ăsta a pierdut bucuria mântuirii. Mărit să fie Domnul! Mărit să fie Domnul! Adunare sfântă a Domnului, mai ai bucuria mântuirii? Astăzi, spunea fratele Ruben, dacă astăzi, în seara asta, vine Domnul, ai bucuria mântuirii? Că mâine te întâlnești cu El? Iisus Hristos este Domnul și omul lui Dumnezeu are o boală spirituală și spune: am boală, bolnav. Odinioară, Doamne, aveam bucurie. Când spune dă-mi iarăși, înseamnă a avut și nu mai are, Ruben. Mă aude adunarea? Degeaba mai strici, că ai rămas cu strigătul, dar tu putere nu mai ai. Nu vezi? Iisus Hristos este Domnul. Odinioară erai plin de putere în Duhul Sfânt. Nu vezi că ai rămas numai cu vorbirea? Nu vezi? Nu vezi că ai început să faci teatru și nu mai ai bucuria Duhului Sfânt? Știi ce înseamnă bucuria Duhului Sfânt? Bucuria aceea să o compar cu ultima mașină, cu cea mai scumpă casă și să compari mașina scumpă, casa cu mare valoare sau bucuria aceea. Ți s-a întâmplat vreodată să fii în oraș, să fii la volanul mașinii, să nu te rogi și să simți o ungere a Domnului peste tine? Să nu fii cântăresc și să-ți vină un vers de cântare în minte. Salobre cnato fio de velia. Mă aude adunarea? Și să simți o putere peste tine. Să simți o mângâiere. Să ți se noadă lacrimile la bărbie. Să fii cu căruciorul la cumpărături și tu să te bucuri. Să uită oamenii la tine. Dar așa-i, Domnule, să spui am bucurie. În mine e puterea lui Dumnezeu. Aleluia! În mine e o putere. E o putere a lui Dumnezeu. Iisus Hristos este Domnul. Și mai zic o dată, Iisus Hristos este Domnul. Iisus Hristos este Domnul. Iisus Hristos este Domnul. Bucuria aceea cântăreților care nu începeai cântarea și te prăbușeai în lacrimi, cădeai cu fața la pământ. Acum când să fie auzit, să fie aplaudat, să ai titluri noi. Mă auzi?
Noi vrem tot cântări noi, tot predici noi. Duhul Sfânt se mulțumește cu adevăr. Mă aude adunarea? Cu adevăr. Ar vrea cineva bucuria mântuirii. Să spui, Doamne, vreau bucuria mântuirii. Nu intru luzia, nu le predic în seara asta. Și ce spune omul lui Dumnezeu, nu lua de la mine Duhul Tău cel Sfânt, dă-mi iarăși bucuria mântuirii. Mai bine simplu și smerit și de Dumnezeu iubit. Aleluia! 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 Mărit să-i fie numele! Am zis că nu le predic, le amintesc de cercetați acasă. O a doua boală a omului lui Dumnezeu David spune: câtă vreme am, spune și voi, am tăcut, mi se topeau degetele mele, spune stare, necurmat, că zi și noapte apăsa asupra mea. Mi se usca vlaca, cum se usucă pământul de seceta verii. Atunci ți-am mărturisit păcatul meu și nu mi-am ascuns. Auziți? Nu mi-am ascuns fără de legile și Tu ai iertat vina păcatului meu. Mă aude adunarea? Sub ochii Lui nu poți ascunde nimic. Înaintea Lui e totul gol și descoperit. Și ce spune omul lui Dumnezeu? Câtă vreme am tăcut și am cântat și am predicat și am slujit, simțeam că mă usuc pe picioare. Dar într-o zi mi-am mărturisit fără de legea Domnului și Tu, spune-mi toată adunarea, și Tu ai vina. Și ce boală avea David? Boala că ne ascundem și nu ne mărturisim păcatul. Iubita adunare, ne-a încârpovit păcatele noastre, ne-a încârpovit luptele noastre, ne-a încârpovit păcatele noastre. Mă aude adunarea? Ne-a încârpovit, atât de multe poveri am strâns, că nu ne uităm decât în jos, numai la lucrurile de jos. Dacă eu din tine cere numai lucrul de jos, dă-mi voie să spun în seara asta, tu ai poveri nemărturisite, te-au îngârpovit. În seara asta mărturisește-ți fără de legile. Într-o zi, într-o sinagogă, Hristos n-a venit așa invitat de nimeni. Vine în sinagogă și oamenii vedeau acolo o femeie gârbovă. Frate Ruben, o vedeau bolnavă și oamenii s-au uitat la ea și au zis: asta merită gradul 1, are nevoie de o pensie, e o gârbovă, asta e o femeie bolnavă, în dreptul ăsteia nu se mai poate face nimic. Hristos se uită la ea, o vede cu ochi diferiți și spune: fiica lui Avram. Nu predic, o vede fiică, nu bolnavă. Mă aude adunarea? Al doilea lucru, fiica asta lui Avram nu-i bolnavă, e legată de un duh de boală. Mă aude adunarea? Ridic mâna sus în seara asta. Dacă cineva mai e bolnav aici și e legat de ceva, Duhul Domnului să dezlege orice legătură. Adunarea să spună amin. Mâna Domnului să dezlege orice putere, orice lucru legat. În numele lui Isus să fim dezlegați, să fim eliberați,
să fim tămăduiți. Aleluia! Hristos ne vede cu ochi diferiți. Oamenii o vedeau bolnavă, Hristos o vede legată. Mărit să fie Domnul! Iisus Hristos este Domnul. Repede mă apropii de încheiere. Auziți-vă, a treia boală a omului lui Dumnezeu spune: cercetează-mă și vezi-mă, încearcă-mă. Te întreb, știi ce înseamnă să te încerce Dumnezeu? Știi cum se încearcă un vas? Știi? Se pune în cuptor la temperaturi grele. Și ce spune omul lui Dumnezeu? Dacă trebuie să fiu pus în cuptor, să ardă scura de pe vasul meu, în seara asta-s de acord, încearcă-mă. Mă aude adunarea? Tu, oamenii, trebuie să vadă dacă sunt bun și dacă vasul meu e folositor. Dacă tu dai verdictul, e de ajuns. Mă aude adunarea? Dacă tu spui că e bun, e bun! Și merge mai departe și nu intru în zeamăn. Auzi ce spune? Încearcă-mă și vezi-mi inima dacă sunt pe o cale rea sau pe o cale bună. După unde? Pe calea veșniciei. Mă aude adunarea? Ne vrea pe calea veșniciei. Să te ia Domnul de mână, să te ducă pe calea veșniciei. În seara asta mă rog pentru boli spirituale, în seara asta. Dacă te mai ține legat vreun păcat, te rog, spune lui Dumnezeu să te facă liber. Spune lui Dumnezeu, dacă sunt în cuptor, încearcă-mă! Dar scoate-mă curat. Dar scoate-mă curată. Iisus Hristos este Domnul. Și mai zic odată, Iisus Hristos este Domnul. Iisus Hristos este Domnul. Amintea fratele Ruben de un tablou. De un tablou, de tablou de pe cruce. Auziți-mă, unul dintre tâlhari spunea: dacă ești tu, cum? Fiul lui Dumnezeu, mântuiește-te pe tine și apoi mântuiește-ne și pe noi. Mă aude adunarea? Iisus Hristos este Domnul. Împodobească-L gloria pe Domnul. Nu le predic, timpul nu-mi permite. Auziți-mă, tâlharul care cârtește, care aduce blamă la adresa Fiului lui Dumnezeu, reprezintă omenirea. Frate Ferma, care aude cuvântul lui Dumnezeu, care îl vede pe Hristos, e lângă el, e în adunare, a auzit cuvântul lui, dar moare în păcat. De ce? El de 20 de ani e tot predat, Ruben. De 20 de ani tot predat umblă la biserică. Vrea să dea ordine în biserică. Are pretenții să cânte în adunare. Mă aude adunarea? Are pretenții să dea direcții în adunare. Dacă ar putea să dea direcții și lucrătorilor în adunare, știi pe ce se bazează el? Pe buzunarul lui. Că crede că de-o schimba mocheta și-o cumpărat câteva scaune în adunare, e șef pe lucrarea Domnului. Și ăsta e omenirea care mor în păcat. Degeaba vă cheltuiți motorina și veniți la corturi și vă plimbați de la un cor la altul și nu încheiați legământ cu Domnul. Sunteți omenirea care moare în păcat. Mă aude adunarea? În seara asta predic pentru cei care încă n-au legământ cu Domnul. Vino și fă parte din celălalt tâlhar care ăla zice: noi ne merităm o sânda noastră, că știm ce am făcut, dar El, auziți,
e nevinovat, El e curat, El e Fiul lui Dumnezeu, El e Mesia. Mă aude adunarea, e că nove lasso reveliga nobelaia. El spune, El e Fiul lui Dumnezeu. El moare pentru păcatul meu, pentru fără de legea mea. Și auzi ce spune în ultima clipă, în seara asta, astăzi, aici la Măieruș, Hristos strigă și tălharul strigă, Doamne, când vei fi în părăția Ta, adu-ți de aminte și de mine. Ai vrea cu Domnul seara asta? Ai vrea mântuire de la El? Vrei viață cu Isus? Doar El o poate da în seara asta. Viața e în mâna Lui. Adunarea să spune amin. Viața e în mâna Lui Hristos. Mântuirea e în mâinile Lui. Pragnoveliot. Storvegnat falovet. Aleluia! Auziți-mă, tâlharul care îl recunoaște pe Hristos e omenirea, nu o predic, care mare față de păcat și are parte cu Hristos. Mă aude adunarea, îl a murit față de păcat și spune Domnul, astăzi vei fi cu mine. Aleluia! Cel din mijloc și el reprezintă ceva. Recapitulez. Omenirea care moare în păcat, omenirea care moare față de păcat și cel ce este în mijloc. Frate Vasile, e cel ce moare pentru păcatul omenirii. Aleluia! El a murit pentru noi. Stăm ridicați. El a murit pentru noi. Mai zic o dată. El a murit pentru noi. Hai să spunem toată adunarea, și cei mântuiți și cei nepocăiți. El, tare El, a murit pentru noi. Să audă iadul că aici la Măiruș e Domnul Iisus Hristos, Fiul lui Dumnezeu. El a murit pentru noi. Să audă diavolul, să piardă bătălia și în seara asta El, spunem El, a murit pentru noi. Îl simt aici. Cântăm două versuri de cântare. Foverlight. Te rog să ai cu capetele aplecate. Vă rog, cei de pe marginea corturilor, apropiați-vă, stați sub cortul, că aici sub cort Dumnezeu lasă prezența Lui. Ochii Lui te văd pe margine acolo, care de multă vreme vrei să faci parte din omenirea care moare în păcat. Hristos te cheamă la mântuire în seara asta. Iisus Hristos este Domnul. Sunt cu capetele aplecate. Prego benait. Rebecca, caută două versuri de cântare să-ți dea Domnul ungere. Nu asta, nu asta. Ceva, lasă-te condusă de Duhul Domnului. Cere ungere din ceruri. Că aici se întâmplă ceva. Aici se întâmplă ceva în seara asta. Se întâmplă ceva în seara asta. E puterea Lui aici. E Cel care a murit pentru păcatul omenirii aici. El, răstignitul. El e aici. Ești aici. El e aici. Shermana gobenai. E aici. Iisus e aici. Te rog, spune și tu, e aici. E aici, e aici. Eu mă Glastomenia.
umbra, Doamne. Atinge-i ochii, atinge-i baba, atinge, atinge-le. Puterea Lui aici. Ultimul vers de cântare, ultimul vers. Eu sunt liber în numele lui Isus. Sunt liber. În numele lui Isus. Aprinde focul. Eu sunt vindecat, eu sunt eliberat, eu sunt vindecat. Eu sunt vindecat, eu sunt vindecat, eu sunt eliberat. Pun o întrebare, pun o întrebare. E cineva aici în seara asta care crede că are nevoie de mântuirea lui Dumnezeu? Dacă are cineva nevoie de Cel care a stat răstignit între cei doi tâlhari, Cel care a murit pentru păcatul omenirii, Iisus e aici. Dacă e cineva să stea cu o mână ridicată, dacă e cineva să stea cu o mână ridicată, cine vrea în seara asta să-și predeie viața în mâna Domnului sau să se întoarcă înapoi la El, ține mâna ridicată acolo unde ești. Fă-mi semn cu mâna că tu vrei să fii mântuită sau mântuit. E seara mântuirii în seara asta. E seara eliberării. Chiar dacă te-ai mai predat și te-ai îndepărtat de Domnul, te rog să ai cu mâna ridicată în seara asta. Și vină în față. Te rog, vină în față în seara asta. Vino aici, Hristos te cheamă. Fole vera gomenai. Dacă mai e cineva să vină, Vino la El. vino în seara asta. Hristos te cheamă la El. Vino la El. Oriunde Te ești, cheamă Dumnezeu. pe marginea cortului, te văd ochii lui Dumnezeu. Vino, întoarce-te înapoi la El în seara asta. Chiar și un botez dacă ai avut în apă și te-ai îndepărtat de Dumnezeu, ridic o mână sus acolo unde ești. Să ai cu o mână ridicată în numele Domnului. Te rog, vino! Vino! Hristos te cheamă! Vino! Hristos te strigă! Aleluia! Toată adunarea rămâne cu capetele aplecate. Dacă mai e cineva, dacă mai e cineva să vină, Vino, tinere, pe calea dreaptă. vino, tinere! Vino chiar acum, Iisus. Veniți aici pe genunchi. Dacă mai e cineva să vină, Hristos te cheamă la mântuire. Hristos te cheamă la eliberare. Ține mâna ridicată acolo unde ești. Cerul e deschis. Se văd tineri acolo care vin. Dacă mai e cineva să vină, adunare, ne rugăm. Haideți să ne rugăm. Vino, tinere, pe calea dreaptă. Faldo che nava mia. Vino chiar acum, Iisus te așteaptă. Dacă mai e cineva să stea cu o mână ridicată spre cerul. Dacă mai e cineva, dacă mai are cineva nevoie de Iisus, numai puțin, Rebecca, pun ultima întrebare. Poate ești acolo pe marginea cortului și ceva te ține legată și legat. Dă-mi voie să spun, Cel ce e în mijloc și reprezintă Cel ce a murit pentru omenire, e aici, te strigă, te caută.
Vino cu mâna ridicată de acolo, din marginea cortului, care ia mâini pe Hristos. Chiar dacă ai făcut un botez, chiar dacă te-ai mai predat, ține mâna ridicată acolo sus și vino aici să ne rugăm pentru tine. Ține mâna ridicată în numele Domnului. Hristos te poate vindeca de boala ta. Hristos te poate elibera de legăturile care te țin legate. Hristos te eliberează în seara asta. Hristos face ca lanțurile să cadă la pământ în seara asta. Diavolul pierde bătălia. Ne rugăm că Dumnezeu mai are oameni. Formenaut, Allah navaliat, Rus penagomenai, eliberează, vino! Hristos te cheamă! Hristos te cheamă! Ultimele două versuri de cântare, Rebecca, pentru că mai sunt oameni care Dumnezeu vrea să-i elibereze în seara asta. Frate Neluțu, te rog, toți lucrătorii care ai pe aici, cheamă-i să ne rugăm pentru oamenii aceștia. Strigă, toți lucrătorii, vă invităm aici, în timpul acestor două versuri de cântare. Foc, Navalia. Dacă mai e cineva, întoarce-te la Domnul. Lucrătorii să vină în față. Falomenai. Întoarce-te cât mai e timp. Întoarce-te. Faceți loc. Întoarce-te la Domnul. Hristos e aici. Chiar dacă ai greșit, Hristos e aici. și chiar dacă te va păsa din nou. Hristos e aici. Te va primi înapoi și chiar te Frații slujitori, ne întindem mâinile peste oamenii aceștia. Apropiați-vă, lucrătorii, ne rugăm. Mâinile tale, Doamne, să fie peste oamenii aceștia. Aloc Navalia, te prego menaia. Stomene de vie, te prego menaia. Vindecă și ai de vindecat, Duhule Sfinte. Eliberează în numele lui Iisus Hristos. Șabre vomerai. Aloc Navarado Siveraia. Mâna ta să fie peste ei, Doamne. Își încredințează viața în mâinile tale. Oh! Se vorbe la vovelai. Luptă-te tu pentru ei. Ține-i de mâine. Noi slujitori ne întindem mâinile peste ei. Însă mâna ta să vindece. Mâna ta să elibereze. Mâna ta să aducă viață. În numele lui Iisus. În numele lui Iisus. În numele lui Iisus. În numele lui Iisus. Și toată adunarea. Spune-mi amin. Spune-mi amin. Hristos să-i vindece. Hristos să-i elibereze. Hristos să-i dezlege. Cei pe genunchi să ia Dumnezeu de mâină. Mâinile lucrătorilor care sunt întinse să fie antene ale Domnului. Să aducă în viața lor vindecare spirituală, vindecare trupească. Să aducă Domnul mântuirea, nu oricare, ci altă dată care o cerea David, bucuria mântuirii. Dă-o întregului cort. Spune-mi amin. Dă-o nouă și copiilor noștri. Dă-o nouă și celor dragi ai noștri. Dă-o nouă și tuturor celor care sunt aici.
sau departe și tuturor celor care te strigă. Adunarea spune amin. Ridicați-vă toți în numele Domnului, Dumnezeu al oricărei mângâieri, să vă mângâie pe voi și casele voastre, să aducă Domnul mântuire și vindecare. Amin. Mergeți la loc. Domnul să vă binecuvânteze. Rămâneți așa pe picioare, fratele Ghiță să vină să mulțumească Domnului pentru toată seara. Amin. Formă să rămâneți că trebuie să fac niște anunți. Doamne, Tată din ceruri, am simțit că ești aici, Doamne. Te rog să binecuvintezi totul ce s-a făcut în numele Tău. Te rog să binecuvintezi gura care a strigat la Tine, Doamne. Te rog să binecuvintezi ochii care au lacrimat în această seară, Doamne. Îți mulțumim de prezența Ta, Doamne. Îți mulțumim de sufletele care s-au întors la Tine, Doamne. Am simțit că cerul e deschis, Doamne. Și totdeauna privirea Ta a fost spre noi, Doamne. Îți mulțumim și credem că Tu vei rămâne cu noi și vei merge cu noi acasă, Doamne. Să binecuvintezi frații care vor călători, Doamne. Să binecuvintezi mașinile, Doamne. Să binecuvintezi orice lucru, Doamne, care s-a chemat în numele Tău. Și acum, Doamne, te rog frumos, Doamne, dacă cineva n-a simțit prezența Ta, Doamne, dacă cineva pleacă întristat aici, Doamne, te rog să te atingi, Doamne. Te rog să eliberezi, Doamne, și știu că sângele Tău are putere. În numele Domnului Iisus Hristos îți mulțumim. Să fii binecuvântat. Amin. Amin. Vă rog să ocupați locul câteva momente. Mulțumim Domnului, mulțumim fratelui Ruben, fratele